So, hello lovely people. We practice today the awareness exercise. O să facem astăzi niște exerciții Now we're gonna de practice prezență the awareness massage. și masajul în prezență. So, I guide you through all the steps a bit fast forward, a O bit să vă ghidez, faster. o să vă arăt totul mult mai repede decât facem You don't have to normal. remember everything. Nu trebuie să țineți minte nimic. I will guide you through all the steps. O să vă ghidez prin toți pașii exercițiului. So, yes, you can ask me questions afterwards also. După mă puteți pune întrebări. So, the receiver may close the eyes to go deeper. Persoana care primește masajul va închide ochii ca să intre la un nivel mai profund. I wrap my palms to energize Trec palmele pentru a le încărca cu energie. and I place my palm chakras on her palm chakra. Chakrele palmelor mele peste chakrele palmelor ei. I synchronize with her breath Sincronizez respirația cu respirația for ei better pentru o connection. conexiune mai bună. And then after a while, Și după un timp I may start with the massage. încep să masez. And then I start massaging the Și fingertips încep prin a with the masa fingertips. vârfurile degetelor cu vârfurile degetelor. Just fingertips with the fingertips. And the way you feel comfortable. În orice mod mi se pare ok. And then when I guide you, we start massaging the fingers Și with the atunci când vă fingers. spun eu, începeți să masați degetele cu degetele voastre. And then when I guide you, we expand this movement to massage the palms extindem with această palms. mișcare și masăm palmele cu palmele noastre. And when I guide you, we expand up to the elbows. Și continuăm, în momentul când vă spune el, continuăm mișcarea până la nivelul coartelor. I can use my own elbows, forearms. Pot să folosesc propriile mele coarte. And then when I guide you, we expand it to Pe urmă up to the trecem la shoulders. partea de sus a brațelor până la umeri. So I dance with my body, I sound with my breath, Dansez cu corpul meu. using the Respirația este zgomotoasă. power keys for the energy flow. Astea sunt cheile de putere pentru ca energia să curgă. And then when I guide you, Și atunci când o să we vă start spun massaging el, the începeți să masați shoulders umerii and the neck. și gâtul.
the back of the neck we can do harder, on the Pe partea front a de bit spate softer. a gâtului putem face mai dur, pe partea din față mai finuț. If we feel, we can Dacă also go from simțim, the other putem side. merge în spatele partenerei. Enjoy. As more you enjoy, as more pleasure Bucură-te de circulates, asta. Cu cât mai multă plăcere circulă, more sexual energy, multă energie sexuală, then more power to heal, to liberate, puterea de vindecare, de eliberare este mai mare. to expand in love, grow in ecstasy. Să ne extindem în iubire, să creștem în extaz. And then when I guide you, Și următorul we pas, expand îmi this spune movement el, to massage all the parts începem să masăm toate of the body. părțile corpului. And the woman, whenever she feels, she can always raise palms. Femeia When când something goes too simte, far. poate să răspundă dacă ceva e prea mult. And then whenever I guide you, we go Și reverse. atunci când vă spun eu, începem să mergem înapoi. So again, we massage the shoulders and the neck. Deci masăm umerii și gâtul. And then we go massaging up to the shoulders again. Și urmă masăm mâinile până la umeri. And then when I guide you up to the elbows, Și apoi coborâm, lucrăm de la cot în jos. and the receiver may observe, is it any difference Și persoana care primește between observă dacă e vreo massaging the same diferență parts before and între a now? masa aceleași părți înainte și acum. And then we massage the palms to Urmă masăm palms. palmele cu palmele noastre. And even with these small movements, you can notice that Și chiar I'm când dancing fac with my mișcări body. foarte micuțe, observați că corpul meu That the dansează. movements
comes from the pelvis. Mișcarea The vine din hands pelvis. just follow. Și The palms are sharing the love. palmele Palms, extension of the heart. transmit iubirea. Sunt extensii ale inimii. And then fingers, massaging the fingers. Urmă, masați degetele cu degetele voastre. Dancing with the body, Dansați cu sounding with the corpul, breath. scoateți sunete cu respirația. Very essential in tantric massage. Este esențial în masajul tantric. More powerful technique than you will learn on the most advanced. O tehnică puternică pe care nu o să o învățați la unele din cursurile cele mai avansate. Then we massage the fingertips with the fingertips. Masăm vârfurile degetelor cu vârfurile degetelor. And then when I guide you, again we connect the palm Și atunci chakra când vă with the palm spun, ne chakra. conectăm cu chakrele palmelor, I send energy of love. trimitem energia iubirii. One more time I connect through the breath. Încă o dată, conectez respirația cu respirația ei. And then when I guide you, we change the roles Și atunci by când vă shifting spun our eu, palms. schimbăm rolurile prin a schimba locul palmelor. After a few breaths, the După woman câteva can open the respirații, eyes femeia poate deschide ochii. and start massaging my fingertips with the fingertips. Începe să maseze vârfurile degetelor cu vârfurile degetelor. And we continue with the same steps. Continuăm cu acești pași. So that's the awareness massage. Asta este masajul în prezență. It brings you to the awareness, feeling the even small parts with the full Ajungeți awareness. să conștientizați So particele foarte mici din Tantra corpul vostru. is like meditation, Deci Tantra e ca o meditație and it's very powerful și este foarte puternică. because as in love making, Pentru as că, la fel ca și in atunci tantric când faci massage, dragoste și în masajul tantric, we enjoy that pleasure. ne bucurăm de acea plăcere. We don't want to miss any second of Nu that vrem să feeling. pierdem nicio secundă din lucrul ăla. So it's easier for us than forcing ourselves Deci e mai with ușor pentru some noi sitting meditation. decât să ne forțăm într-o yes. meditație statică. You go into the presence deep. Intri profund în And prezent. if it happened, if you're distracted, just Se notice mai it întâmplă, poți să and fii come back to the distras, observing the touch. observi și te întorci la a observa If you are a atingerea. giver or receiver, you have the same role Fie all the că time, oferi, fie că primești, following the touch, the beautiful e, place of connection. e important să fiți atenți la conexiune, la locul unde se întâlnește pielea voastră cu pielea celuilalt. Magical place between my skin and the partner's skin. Locul magic între pielea mea și pielea partenerei. So yes, thank you.